Of! Mărioară! Da, bărbate. Hârtie! Farfeca, am câștigat. Ce? Dar farfeca ta e hârtia, bărbate. Dar nu jucăm, mă, femeie, piatră, foarfecă, hârtie. Adu-mi niște hârtie să mă șterg la funduleț, că mi s-o terminat. Acum ți-a dus, bărbate. Hai, bărbate. Ce e asta? Hârtie n-am găsit, bărbate, de ea niște reviste. Vezi, uite-te ce promoții sunt, că eu n-am apucat să le citesc. Mă, femeie, dar nu pot să mă șterg cu ăstea, mie-mi trebuie ceva delicat. Oi, aici, bărbate. Ce-s ăstea, măi, femeie? Că ți-am adus ceva delicat, ți-am adus vegeta și ți-am adus și un cup de samagi, bărbate. Și dacă vreți, adus și secretul gustului. Stă, mă, femeie, cum să mă șterg cu ăia? Eu numai cu brusturi, cu urzici, cu frunze mă așez de acolo și n-am mai murit. O ce fute bebeluș am.